Atenție la felul în care vă exercitați dreptul la vot. La nivel național au fost deschise deja mai multe dosare penale pentru infracțiuni electorale. Fotografiatul, indicații privind votul, darea sau primirea de bani în schimbul acestui drept sunt infracțiuni pedepsite cu până la 3 ani de închisoare. Câteva zeci de mii de angajați ai Ministerului de Interne au fost detașați pentru a supraveghea desfășurarea turului 2 al alegerilor prezidențiale. Până la acest moment a fost deschis un dosar penal în județul Bacău, unde un bărbat de 35 de ani și-a fotografiat buletinul de vot în timp ce se afla în cabina de votare. Un alt dosar penal a fost întocmit în județul Gorj pentru un bărbat de 58 de ani care a agresat fizic și verbal un bătrân în apropierea secției de votare. Prima sancțiune contravențională a fost aplicată de către polițiștii din Călăraș, care au amendat cu 1500 de lei un cetățean pentru continuarea propagandei electorale. Într-un sat din județul Bistrița-Năsăud, polițiștii au fost sesizați cu privire la faptul că mai mulți localnici au găsit în fața casei pungi cu alimente. Ce este permis și ce constituie infracțiune electorală ne spune colegul meu Daniel Nițoiu, care se află la sediul Ministerului de Interne. Daniel, bună ziua! Bună ziua, Diana! Bună ziua, doamnelor și domnilor! Votați legal! Acesta este îndemnul care vine în primul rând pentru toți alegătorii de aici, de la Ministerul Afacerilor Interne, unde de azi dimineață s-a activat centrul operațional de comandă. Acolo toți șefii structurilor desemnate să supravegheze buna desfășurare a procesului de votare centralizează toate sesizările din țară și întocmesc un plan de atac acolo unde este cazul. Pe lângă cele anunțate mai devreme de purtătorul de cuvânt, am putea spune și că o sesizare a venit și din București, undeva în sectorul 2. Acolo polițiștii secției 9 fac cercetări după ce se pare la una din secțiile de votare ar fi dispărut o ștampilă de votare. Acest lucru se pedepsește cu închisoare. Aveți grijă, poate din automatism oamenii au băgat-o din greșeală în buzunar. S-a întâmplat asta și la primul tur al alegerilor, unde o femeie a introdus ștampila în buzunar și a ieșit din secția de votare, s-a ales cu dosar penal pentru asta. Nu încercați să introduceți mai multe buletine de vot în urnă sau nu încercați să votați multiplu, pentru că și acest lucru se pedepsește cu închisoarea până la 3 ani. Avem și un incident mai puțin fericit, un incident trist, vine din Vrancea, acolo unde în comuna Bârsești un bătrân de 67 de ani a murit după ce a suferit un infart întâmplător, tocmai ieșise din secția de votare. În continuare, pe site-ul știrilor ProTV puteți să urmăriți următoarea informare care vine de aici, de la Ministerul Afacerilor Interne. Sunt informări din 3 în 3 ore, următoarea va fi la ora 14.